exact ca putem da, vorbeam cu Cicio. Eu la probă Cicio, mie îmi place în Canada, eu iubesc Canada, fratele nostru Canada, înțelegi ce mai mișto e în Canada. Fără băgeală, și vă spun fără băgeală. Deci, probleme vă spun, iubesc Canada și iubesc toate canadiențele. Asta e iubesc, că merg. În Canada, dar am avut în Canada, sigur că. Auzi, băi, ăsta, ce e până a zis ăsta, mă, bubu, ăsta, florarul ăsta, ce e până a zis că se duce el, mă, bubu, se duce el în Maldive, se duce el în Brazilia, dar unde se duce florarul ăsta? Gura, mă, din bubu, unde a zis că se duce? Că și prost că nu știu de uitul aia, bubu. Băgănești, pula, mărții tăi, băgănele, mărțicindele astea. Cea mai tare business la ora actuală, floratul, ca să exploata, numai așa vă zis când le bubu. Băgănești, pula, așa. Dar nu îmi place pe Ciciore, că Ciciore e canadian tare de tot. Într-adevăr, nu e mai bine în Canada, pentru că la orice, ce vrei voi. Este. E și mai puțin, teritoriul mai mare, au bugetul mai mare. Adică, ceea ce nu există la noi din America, nu există vor. Te duci în Canada, imediat